Bună dimineața! Astăzi este marți, 31... Hai că da! Astăzi este marți, 21 decembrie și tocmai ce m-am trezit, după cum vedeți, sunt în camera de cămin. Sunt singură în cameră pentru că toată lumea a plecat deja pentru vacanța de Crăciun și eu o să plec astăzi și m-am gândit să vă iau cu mine, să vă arăt cum îmi organizez o zi în care am multe chestii de făcut. Spre exemplu, astăzi am foarte mult de învățat. Mi-am făcut o listă. Trebuie să spăl vasele și să fac ordine ca să las camera în ordine. Mai departe am de făcut o scrisoare pentru portofoliul la comunicare internațională. Și am de mă programat la examenele din sesiune, să verific puțin când am fiecare examen și să-mi scriu pe ceva foaie, să-mi fac un tabel ca să le am clare acolo, să văd. Apoi am de luat notițe la istorie, asta e cea mai simplă parte. Trebuie neapărat duș înainte să plec. Și de seară o să merg la film cu cel mai bun prieten al meu. Deci trebuie să termin toate astea până la ora 7. Afară este zăpadă. Mă bucur foarte mult că a nins înainte de Crăciun. Prima chestie, o să-mi fac un ceai neapărat. Cred că o să-l fac pe ăsta. Pentru că mă ustură destul de tare gâtul. Și acum să fac duș și o să folosesc acest gel de duș, care este foarte bun deoarece este hidratant. Balsamul este ăsta, este balsamul meu preferat și îl folosesc mereu. Șampunul este ăsta. Bagajul este totul aici și aici sunt cadourile de Crăciun pentru prietenele mele, pe care trebuie să le duc și pe astea. Și acum mă duc să spăl vasele. Nu băgați în seamă rimelul întins după ce am făcut duș. M-am și uscat pe păr puțin, dar nu am timp să mă usuc de tot. Și mă ustură foarte tare gâtul. Aici, gen, chestia asta îmi dă peste cap tot programul într-un fel, cu toate că tot o să merg acasă. Dar, e deranjant să te usturi așa gâtul și mă gândeam dacă să mă opresc la farmacie între timp și să cumpăr o pastilă sau ceva pentru gât. Asta este outfit-ul pe care l-am ales. Și o să iau și geaca. Și gata. Plec. Este vremea pentru puțin skincare. Eu sunt acasă și trebuie să mă pun să învăț și să fac tabelul despre care vă ziceam înainte legat de examene. Și da, mai ales că la 7 trebuie să plec la film și trebuie între timp să mă și pregătesc, să mă și machiez și ora 3. Și m-am uitat pe ceam și uitați-vă ce tare ninge efectiv. Iubesc. Vreau să vă întreb dacă voi simțiți spiritul sărbătorilor, pentru că eu anul ăsta foarte mult, în față de alți ani, nu mi se părea că se apropie Crăciun, mai ales cum era și chestia cu COVID-ul și așa, dar anul ăsta mi se pare că, într-un fel, totul a revenit cât mai aproape de normalitate și voiam să vă întreb care este părerea voastră despre sărbătorile din acest. Și am uitat să vă zic ce film merg să văd în seara asta. Merg să văd Spider-Man, ceva cu Home. Am și uitat titlul. O să vă zic după, dacă mi-amintesc.
oricum Spider-Man care este la cinema în perioada asta și nu este deloc genul meu de film, adică cine mă cunoaște știe că nu-mi plac filmele cu supereroi, dar prietenul meu cel mai bun voia să mergem și eu oricum voiam să merg la cinema pentru atmosfera de cinema și pentru că aia este important pentru mine, nu contează neapărat filmul. Așa că, da, o să merg la asta. Sper că o să-mi placă oricum, o să fiu ca oricare altul. Doar că nu este genul meu preferat de film. Vă arăt repede outfit-ul pentru că mă grăbesc și după plec. Deci, efectiv, am un pullover, geanta asta, o ador. Și Dr. Martens și colanți. Foarte, foarte simplu ca să merg la cinema. Nu știu cum să vă arăt, dar sper că ați înțeles. Eu sunt gata și îmi aștept prietenul să vină după mine. Pentru că nu am de gând să umblu până acasă la el, trebuie să vină după mine. Am făcut o plimbare în centru, doar că era prea frig, așa că acum mergem acasă. Și eu mai am de făcut o temă pentru facultate, dar nu știu sigur dacă o să reușesc să o fac azi sau o să fac mâine dimineață. Dar în orice caz, vlogul se încheie aici și mulțumesc pentru vizionare.